Mamă, ce bine e să fiu înapoi în jocul ăsta foarte Oricum, bună ziua toată lumea, astăzi iarăși ne jucăm Build a Boat și ne vom juca Build a Boat, că nu prea am ce să fac, sincer. Ia uitați ce avion avem aici, avem scări, avem o ușă din metal, nu trebuia să ce. Avem Airplane, firma Airplane, da, avem scaune aici, avem încă o ușă din metal și aici avem geam. Bă, chiar nu-mi place geamul, sincer. Doar că nici măcar nu sunt taribi la avionul ăsta. Oricum m-am gândit la ceva foarte, foarte interesant. Ok, poate vă întrebați de ce ai făcut asta, de ce ai pus blocul random? Ei bine, veți vedea voi. Ok, poate vă întrebați de ce ai făcut asta, de ce ai pus blocul random? Ei bine, veți vedea voi. Oh, da, mi-am amintit că trebuie să pornesc astea. Da, nu prea ajung și trebuie să mă duc mai aproape. Du-te, așa, ok, acum putem să controlăm. Ok, închide ușa că nu-mi place. Așa, perfect. Și acum mergem la un tip random. Uite, hai la ăștia. De ce, doamne, e aia? În fine, nu o să întreb, dar ia uitați. Wait. Ok, a mers. Oh my god! A mers. Dar ce se întâmplă? Ce face tipul ăla cu mașina aia? Ok, să știți că am adăugat niște blocuri înăuntru. Adică, nu știu cum, doamne, am reușit să am minus 5 blocuri. Eu nu știu cum e, bro. Asta nu. Ok. Tu vrei să mă bombardezi? Dacă te bombardez eu. Oh my god, abia am dat la un și lăguesc jocul. Hai, vino. Te că make it. Oh my god. Ok, la revedere. Acum am explodat ăsta. A mers! Oh my god! S-a lăguit serverul! Oh my god! Ok, s-a lăguit serverul că văd că ăla doar fuge, dar nu fuge. Oh my god! Oh my god! What the hell? Nu pot să fac nimica! Bro! Oh my god! Săraci oameni! Bă, vreau să se răzbune și după aia i-am dat o bombă atomică în față, doar că... de ce? Oh my god! Ok, a mers, chiar a mers. Bro... Cred că tipul ăla se lăguiește foarte tare. Oh my god! Bă, cred că am lăguit tot serverul. Ce face tipul ăla? Pur și simplu stă pe loc. Cred că va da crash. Free Robux? De când n-a făcut eu asta? Wow, oh my god, ce lag. Ce e asta? Robux. Wow, oh my god, Robux? No way! Oh, what? Ok. No way! O să primești Robux, uitați-vă. What the hell? Hai să facem o barcă, doar că vreau să fac o mașină. Da, vreau să fac o mașină. Hai să mergem cu această mașină. What? Ce nu merge? De ce? Bro, de ce nu merge? Cum doamne, mașina asta nu merge? Da, arată, sincer, arată ca o mașină. Ce, n-ați mai văzut o mașină pătrată? Hai că pe bune, uitați cât de fain arată. Oh my god, tipul ăla a făcut un tank. Hai să bombardăm! Dar are bariera aia și nu pot să trec. Oh, păcat. Da, odată am încercat să fac un Africa Farm și nu a ieșit atât de bine. What? Oh my god. What? Ce s-a întâmplat? Oh my god, what? Ok, cineva a făcut o bombă mai mică, dar tot a lăuit-o la serverul. Ei bine, pur și simplu când am salvat Africa Farmul, pur și simplu a salvat doar chestia asta. Și așa mi-a mirosit un safe slot, care acum costă 1400 de gold, oh my god! Uitați tankul ăla care era în aer. Ce se face cu tankul ăla care a ieșit? Am o idee. Ok, perfect. What? Unde este tankul? Aia acolo. Echipa să-l bombardăm. Așa. Nu știu dacă va merge, dar... What? De ce? Bro! De ce nu merge?
Stați să leacă. What? Bro, de ce nu l-am? Nu mai pot să fac nimic. Cine a dat? Cine a mai pus o bombă atomică? Oh my god. What the hell? Ce se întâmplă? Deci, uitați. Apăs. Deci eu apăs și nu se întâmplă nimic. What? What? The server will be shutting down in 5 seconds. Cine a dat crash la server? What the hell? Oh my god. Bro. Putea să fost și eu What the hell? De ce îi face așa ceva? Stai un AFK farm sau ce? Doamne! Ce-i chestia asta? Cine-i Caric? Ei bine, haide Caric, că te las în echipă. Da. Ei, uite, sare, e fericit! Na, e foarte fericit. Ce să facem? Hai să mai încercăm o dată bomba asta. Ia uita ce fericit e. El de-abia așteaptă să bombardeze oameni. Bă, dar dă-te de pe scaun, că tu nu știi să folosești. Tu stai aici. Tu stai aici. Așa, acum trebuie să așteptăm să se încarce. Băieți, avem o mică problemă. Friend request, I guess. Oricum, avem o mică problemă. Pur și simplu, barca s-a blocat. What? Oh my god, de ce vin atât de mulți oameni? What? Ok, de ce toată lumea vrea în echipa? Nu, era Ghi sau era un tip random care vrea în echipă și acum pur și simplu a dispărut. Oricum ar trebui să meargă. Așteaptă leacă să vin. Mor pe ăsta. Așa. What? De ce? Cine-i? Bro, de ce atât de mulți tip vor în echipa mea? Adică... Sincer, vrem să bombardăm oameni, adică de ce nu? Oricum, ignoră gaura asta. Oh my god, am făcut-o din greșeală. Haide, urcă-te, what? Îi punem ceva să se urce. Hai, urcă-te pe chestia asta. Pe bune. Ok, ei merge și așa. Haide, dați launch. Dați launch odată. Ok, ce domne se întâmplă? What? Ce s-a întâmplat? Am încercat să șterg barca pentru că pur și simplu era blocat. What? Și de ce tipul ăla e pe jos? What? Mai sterge și obiectele astea. What? Ce doamne? What? Ce se întâmplă? Stai să mi-am venit o idee. Din cauza că barca nu merge, vom folosi asta. E idee proastă, știu, doar că... De ce ne face asta? Ok, acum apasă butonul. Apasă butonul! Cred că l-am activat. Nu, acum pe une. Ce doamne se întâmplă? What? De ce am infinite scaune? What? Uitați. Mamă. Ok. Văd că tipul ăsta a ieșit și a reintrat. Gata, gata, acum trebuie să meargă. L-am activat. What? Ce se întâmplă? Am activat sau ce, doamne? Opa, l-am activat. Oh, nu! Nu! Oh my god! What the hell? Ok, chiar l-am activat. Oh, doamne! Ia, Iaraki, ia uite ce am făcut. Așa îl cheamă, Iaric. De fapt îl cheamă Iaric. Am făcut ceva mizerie aici. Sper să nu te superi. Uite-te la săracul om. Nu știu ce, doamne, s-a întâmplat. Ei bine, cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați like și subscribe și la revedere!